Salutare, oameni buni, bine v-am găsit pe acest canal. Este primul episod și sper că o să vă placă. Astăzi o să jucăm cu Bo. O să intrăm în solo showdown, în match frumos. Am intrat în match și să sperăm că o să câștigăm acest match. Depinde chiar și de noi. Mă gândeam să deschid alt cont de Brawl Stars, pentru că acesta este chiar mare și vreau să începem un cont de 0 trofee. Acolo vedem că băieții se bat. Am făcut o alegere chiar foarte proastă când am băgat pe acest brawler. Bă, locul 2 este chiar bine. Oricum, dacă vreți să mă căutați pe Brawl Stars, aici pe club se numește Cârnatul. Aici suntem prietenii mei, Black Shadow. Frumos profil aici. 32 de oameni, uitați aici frumos. 2 legendare și Leon. Aici este verișoara mea, Alessia Brawler. Nu prea a jucat așa mult. Și aici este verișorul meu, care deloc am n-a jucat. Aici băieți, o să-l alegem pe Frank și o să intrăm în match. Intrăm și noi puțin pe luptă cu Nita. Nu prea merge așa bine internetul. Am luat și sucul pe Gale, normal. De ce nu merge bine netul? Am prea târziu. L-am bătut! Scuzați, băieți, că merge așa greu netul, iertați-mă. Și-am și pierdut, dar măcar am luat 2 trofee. Dar meciul acesta nu prea a fost norocul de noi. Sper că v-a plăcut acest videoclip, să dați un like, un subscribe și vă mulțumesc că ați vizionat acest videoclip.